a declarat armata. Discutând despre acest subiect în continuare alături de noi, într-o legătură telefonică, Andrei Șvarț, analiză politică externă. Vă mulțumesc, domnule Șvarț. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Bună ziua tuturor! Cum vedeți această informație a dimineții? Hezbollah atacă cu drone locuința lui Benjamin Netanyahu. Da, câteva idei. În primul rând, teritoriul statului Israel este mic, este cât vreo 2 județe de la noi. E important de înțeles acest lucru pentru cei care nu cunosc zona. Apoi, sunt în permanență lansate drone atât de către Hezbollah, cât și de milițiile Houthi și de grupările șiite din Irak asupra Israelului de un an și ceva deja, de pe 8 octombrie 2023. Marea majoritate a acestora, împreună cu rachete balistice, rachete de croazieră și alte tipuri de muniții, au fost doborâte. Dar, din păcate, unele dintre aceste lovituri s-au soldat cu victime și multe altele cu pagube materiale. Legat și de știrea anterioară, trebuie bineînțeles de cetățenii României, de asemenea, că nu este o glumă cu aceste drone. Aceste drone sunt niște mașinării ale morții care trebuie combătute atât din punct de vedere legislativ cât și al capabilităților. Trebuie ca România de asemenea să fie pregătită să rezolve această problemă. Da, ca să tragem o concluzie, domnule Șvarț, și apoi mergem mai departe cu discuția, făcând referire la faptul că teritoriul Israelului e unul destul de limitat ca dimensiune, ce vreți să spuneți? Că a fost un accident? Că nu casa lui Netanyahu a fost vizată în acest atac? Nu, absolut. Această reședință a lui Netanyahu de la Cezarea, Keisaria, a fost vizată și a fost un eșec de natură tehnică faptul că a reușit să lovească această țintă. Dar spuneam că este dificil atâta timp cât ești sub un bombardament la propriu, constant, non-stop, cu rachete, cu drone, să lovești fiecare asemenea țintă și Israelul face tot ceea ce este uman posibil în această privință. Da, rămâneți cu noi, domnule Șvarț. Vedem că, iată, cresc tensiunile în Orientul Mijlociu, odată cu lichidarea liderului Hamas. Moartea lui Yahya Sinwar a ridicat 2 mari întrebări. Cine îl va înlocui și ce se va întâmpla cu ostaticii capturați de Hamas? În interiorul organizației se discută deja despre posibilii succesori, printre care și fratele lui mai mic. Reuniți la Berlin, liderii lumii au cerut o încetare imediată a ostilităților. Cu toate acestea, însă, luptele pe front continuă. Hezbollah a lansat ieri peste 70 de rachete în nordul Israelului, în Haifa, și tot pe fondul tensiunilor tot mai crescute, premierul Italiei, Giorgia Meloni, a mers în Liban pentru a discuta cu mai mulți oficiali de acolo. Între timp vin și mesaje din Orient. Liderul suprem Ayatollahul Ali Khamenei a transmis azi că mișcarea islamistă palestiniană Hamas, citez, este în viață și va rămâne în viață în ciuda morții liderului său, Yahya Sinwar. Despre aceste ultime evoluții am să revin la dumneavoastră pentru comentarii, domnule Șvarț. În primul rând, se conturează un profil sau o persoană care îl va înlocui pe Yahya Sinwar? Nu știm care este persoana, știm în schimb profilul, ca să mă refer la întrebarea dumneavoastră. Profilul este acela al unui psihopat criminal, căruia nu-i pasă nici de propriul popor și care este determinat să producă cât mai mari pagube și teroare în rândul israelienilor și nu numai. Deci același tip de profil ca și cel al lui Yahya Sinwar și al celorlalți lideri teroriști care au fost eliminați de către statul Israel în acest an care a trecut de la acel masiv masacru. Și până la urmă cineva va prelua standardul acesta criminal, iar Israelul va trebui să continue politica aceasta de extirpare a răului. Am văzut de asemenea cum Al-Qaeda
gruparea teroristă izvorâtă din aceeași ideologie criminală, la fel precum și statul islamic, Daesh, nu au fost distruse complet. De ce? Pentru că au în spate o ideologie. Ele nu sunt ghidate de altceva, de un interes de natură strategică, ci de o ideologie a morții, iar aceasta face victime în continuare, în primul rând în rândul celor care își găsesc în acest fel un scop în viață, uciderea altora. Un mesaj a venit, vă rog. Referitor la acea solicitare că ar trebui să fie o încetare a focului venită din partea câtorva lideri ai lumii libere, a spune că este o solicitare greșită. Nu ar trebui să fie făcută această solicitare din partea Israelului, cum nu este de asemenea solicitat așa ceva Ucrainei. Ambele se confruntă cu atacuri neprovocate asupra populației și asupra integrității respectivului stat, încearcă să supraviețuiască. Toate eforturile lumii libere ar trebui să se rezume la a sprijini atât Ucraina cât și Israelul și nu a submina prin asemenea declarații acest front care ar trebui să fie comun. Da, domnule Schwarz, faceți referire la faptul că Joe Biden, Emmanuel Macron, Olaf Scholz și alții s-au reunit la Berlin, unde au cerut oprirea imediată a războiului. S-a speculat faptul că eliminarea lui Yahya Sinwar ar fi ocazia perfectă atât pentru eliberarea ostaticilor cât și pentru încetarea focului. De ce depinde ca aceste obiective să fie îndeplinite? Păi, uitați ce s-a întâmplat. Deci Yahya Sinwar a fost eliminat deja de 2 zile și ceva. Unde sunt ostaticii israelieni? Sunt în continuare în mâinile arabilor din Gaza. Nu i-au eliberat. Da? Atât pe cei care mai sunt în viață, cât și pe cei care au fost omorâți și ale căror corpuri sunt ținute acolo. Deci, presiunea, din nou, trebuie să fie asupra teroriștilor, trebuie să fie asupra celor care au provocat acest război. Israelul a spus în permanență, atât către Hamas, cât și către Hezbollah și Iran, să se oprească. Da? Au fost câteva cerințe: să se oprească agresiunea, să fie returnați ostatecii, da? Și în cazul Hamasului să fie dezarmați, în cazul Hezbollahului de asemenea, și să se retragă la nord de râul Litani. Un ultim comentariu, domnule Schwarz, referitor la această declarație a lui Ali Khamenei, Ayatollahul. Hamas este și va rămâne în viață. Ce a vrut să spună? Are dreptate. E în aceeași cheie cu ce spuneam eu mai devreme. E vorba de ideologia aceasta teroristă a islamului fundamentalist, care vizează atât evrei cât și creștinii, dar, foarte important, și musulmanii moderați, cei care nu adoptă calea jihadului și care, într-un fel sau altul, va fi dusă mai departe. Va fi dusă mai departe de o parte, să sperăm, din ce în ce mai mică a lumii islamice, și noi nu avem altă cale decât să ne apărăm. Mă refer la întreaga lume liberă care își dorește să rămână liberă. Trebuie să ne apărăm în fața islamului fundamentalist și trebuie să ne apărăm în fața Kremlinului criminal. Vă mulțumesc foarte mult! Și eu. Continuăm.